Sonia. Nu este? Nu este. Olaru Iulia Georgian. Oprea Claudia Marian. Păcurariu Andreea Maria. Pepa Ana Maria. Petru Anca Andreea. Popa Luciana Claudia. Popovici Roxana Alexandra. Predescu Elena Alin. Grigori Ioan. Pușcaș Alexandra Elena. Radosa Roxana. Rahovan Alin Vasile. Rădăcină Andreea Maria. Rămete Irina Maria. Robert Ele. Rotariu Alexandru Radu. Rusan Diana Maria. Rusu Anca Monica. Rusu Simona Elena. Sandu Daniel. Sarchis Veronica Elena. Soan Laura. Secea Monica Daniel. Socaciu Andrei. Stancu Remus. Stârcu Alina Adrian. Suba Alin. Surdu Adelina Maria. Șchiopătă Ionela Manuela. Șerban Gabriela Vioric. Șimon Claudia Ramon. Sofei Bogdan Aureliu. Tănase Elena Daria. Târcă Luisa Maria. Tudorescu Oana Mădălin. Țega Andreea. Țâște Alexandra Maria. Uidile Sanda Ecaterina. Ureche Adelina. Ursulescu Sorina Petronel. Vana Bianca Alexandru. Vas Aura Alexandru. Vințe Maria Ioan. Vlăduțu Adelina. Volitir Ionel. Vulcan Diana Maria. Și atât de-ați fost, felicitări tuturor!
domnișoară Corina pentru prezență. Evenimentul nostru s-a apropiat. Evenimentul nostru se apropie de final. Vă mulțumesc foarte mult celor prezenți în sală, părinți, frați, surori, prieteni. Mai am două precizări. Mai am o misiune înainte de a pleca așa de la comunicarea anul 3. Îl invit pe domnul Bădița Mario, reprezentantul Comunicarea și Relații Publice anul 2, pentru a-i preda cheia, în mod simbolic, că nu e de acasă. Așa, jumătate la tine, jumătate la mine. Așa, ia și floare. Să nu zici că pleci cu mâna goală de la noi, da? Da. Vreau să facem un sondaj opinii în momentul acum, imediat. Doresc multă baftă, să ajungi în anul 3 cu multe griji ca mine și ca noi toți și să le faci față, pentru că... Așa zici tu. Așa, îți urez mult, mult noroc în viitor, nu numai ție, ci și colegilor, și să duceți CRP-ul mai departe și să respectați anumite tradiții, bine? Păstrăm legătura. Sunt prezent aici ca să vă transmit mesajul colegilor mai mici și aș vrea să încep cu faptul că la anul să fim și noi în locul vostru. Și timpul trece, dar asta să nu vă aducă tristețe de echip, deoarece cele mai mari realizări ale voastre o să se întâmple în timp. Pentru a avea, este nevoie de timp pentru a ajunge la un alt nivel, pentru a merge mai departe. CRP anul 2 vă urează mult succes și ca toate planurile mărețe să vi se îndeplinească și ca cele mai bune decizii să le luați în timp. Nu ne rămâne decât să vă transmitem gânduri sincere și, de ce nu, pe curând. Mulțumesc! Mai am o mică precizare. Studenții, am înțeles că au fost 2 absenți, diplomele lor să fie la mine. În plus, am observat că mai sunt câțiva studenți care nu au terminat, din păcate, sau au înghețat anul, în fine, destule probleme și nu mă prea privește. Dar diplomele le-am făcut în mod simbolic, deci cu mare drag vă aștept oricând în anul 3 ce să lătrăți voi să vi le luați. Bine? Le-am făcut așa în mod simbolic pentru că ați început anul cu noi și, na, într-un fel sau altul, îl terminați cu noi. Eu aici închei, să zic așa, activitatea simbolică. Vă mulțumesc încă o dată pentru prezență, colegi, cadre didactice. Vă așteptăm și la petrecerea de rămas bun de mâine seară. Numai bine, sănătate, toate gândurile mele sincere și senine. Să predăm și robele, da? Să rămâne și pentru poză și pentru aruncatul în băști. Bine? Rămâneți colegii. La loc, să stați liniștiți.